În episodul anterior am discutat despre gospodăria tradițională reinterpretată. Am văzut cum am reușit să împăcăm două cerințe aparent contradictorii. Pe de o parte, aceea în care ni s-a cerut să obținem o casă care să arate cât mai aproape de arhitectura tradițională și pe de altă parte să avem un interior inundat de lumină care să fie realizat la nivelul de confort al caselor moderne. Cumva această îmbinare între cele două realități m-a provocat la explora mai mult decât doar terenul. Circulând în jurul Frătăuțiului, am ajuns să fac aproape o muncă de detectiv, căutând să găsesc arhitectură tradițională locală cât mai curată, cât mai epurată de tentațiile moderne. Am povestit și cum această explorare m-a condus spre a descoperi simboluri neolitice folosite încă pe fațadele caselor din zonă. Dar acum, în episodul al doilea, intrăm mai mult în partea administrativă, gospodărească și vom discuta pe cum anume s-au așezat funcțiunile în plan, care este parcursul la interior, prin toate camerele, toate spațiile casei. Vom arăta câteva imagini și mici videouri filmate din timpul șantierului, pregătind videoul al treilea. Word cloud-ul, deci cuvintele cheie, cam astea au fost. După cum vezi, avem casă pasivă, gospodărie, cât mai multă lumină naturală. A apărut cumva așa pe la sfârșitul discuțiilor. Și știți că ar mai trebui să pun undeva obiectele pe care le colecționez de artizanat tradițional, fie așa un fel de colț sau o cameră rustică în care se pot să pun strai și mobilier românesc. Deși fusese așa ca o vorbă scăpată la sfârșit, în momentul în care ne-am apucat de concept, colegul meu, Raul, a pornit foarte frumos camera care adună elementele care încă mai sunt conectate cu tradiția, pentru că au fost lucrate de mână și au preluat simboluri și au preluat tehnici care țin de tradiție și a decis ca această cameră să fie miezul casei. Pornim de la camera centrală, apoi coaja casei și apoi coaja pridvorului. Cele 3 leere. La interior avem zona de zi pe sud, living, dining, bucătărie. Bucătăria cumva din temă era important să primească lumina de est. Interesant că doamna era foarte racordată la ritmul ăsta natural, adică a venit firesc, nu trebuie să-i povestim. Noi știți că în general urmărim tot traseul soarelui prin casă și punem funcțiunile conform cu pașii pe care îi faceți. Nu, a venit clar, la bucătării vreau foarte multă lumină de est, dimineața să mă conectez cu soarele, să pot să-l văd, iar din living să pot să privesc apusul. No, bun. Și atunci avem, cum povesteam, accesul rămâne pe est ca să fie cumulat și cu trecerea spre bucătăria de vară. Avem pe vest dormitorul care tot așa privește seara, privește apusul, încheierea zilei, o legătură vizuală cu gospodăria bătrânească și apoi avem partea de nord în care avem funcțiunile servante, înseamnă zonă dressing, grupuri sanitare, baie, scară. No, și ca să vedem și planul ăsta cum se întâmplă, avem accesul, intrăm în zona de zi unde ne uităm că avem bucătăria, unde deja toată zona de zi are ritmul acela de ferestre, care sunt egale pe toate cele 3 laturi, insulă cuplată cu blatul, după aceea masa de dining, zona de living destul de micuță pentru că doar ei 2 vor locui aici, camera rustică și cumva din centrul casei e legătura cu dormitorul. Din dormitor, funcțiunile cerute, dressing, cumva o zonă cu cadă. Ce am mai făcut, pentru că, bineînțeles, ca la toate casele, erau foarte multe funcțiuni enumerate la început și am început să vedem cum anume putem suprapune funcțiuni ca să mai reducem din suprafața casei. Dar ce am făcut? Am făcut holul de acces, l-am cuplat cu zona de ieșire din bucătărie spre bucătăria de vară. Avem imediat grup sanitar și cumva baia care conținea destul de mult, trebuia să aibă duș, bideu, WC, 2 chiuvete, cadă. No, bun. Și în zona de bucătărie de vară o să aibă cuptor, plită, deci zona asta care e masivă, partea de gătit mai rapid cu plită electrică și cu chiuveta și apoi locul de stat, unde aici, de fapt, apar niște banchetuțe care se văd.
Deci cumva venim dinspre est, ajungem pe zona asta, putem să intrăm în bucătăria de vară. Din bucătăria de vară privim zona cea mai deschisă a terenului. Intrăm în casă și la intrarea în casă avem permeabilitatea asta, pentru că spațiile erau foarte mici și atunci lăsăm ochiul să treacă mai departe, că avem acces pe o fereastră care privește spre camera rustică și care în momentul în care este deschisă ușa de la dormitor, vede prin fereastra de vest, se conectează și cu gospodăria veche, alegând simbolic acces camera rustică, gospodăria veche. Pe urmă, partea de la bucătărie, pentru ea a fost foarte important bucătăria să fie la intrare. Aceea din zona de dining, living, putem ieși pe pridvor. El este organizat ca un fel de living exterior, adică pot să iau masa, pot să stau, să petrec cât mai mult timp, apoi mergem spre mansardă, unde ei au vrut să aibă posibilitatea să o lasă foarte deschisă și în momentul în care vin în vizită copiii sau rudele, se poate spune niște panouri și separe un pic spațiu. Da. Adică cât de cât, dacă vrei să dormi, te schimbi, familiile celor doi copii să aibă un pic de intimitate, măcar vizuală, cât se poate să petreacă noaptea, pentru că oricum ei vor ajunge să stea foarte mult afară. De aia cam asta ar fi fost casa bunicilor, care să dea nepoților experiențele astea legate de spațiu, de curte, de grădină, de animăluțe și de obiectele astea lucrate cu mâna, și pridvorul, care, cum concluzionam noi mai înainte, rămâne o experiență emoțională, o experiență legată de un mod de a trăi. Sus la mansardă tot spațiul e deschis? La mansardă avem zona asta deschisă în care am intrat cu animația și în care veneau panourile care spuneam că ar putea să despartă puțin vizual. Pe lângă casa scării avem grup sanitar aici, zone de dressing, în ideea că ei vin cu geamantane și își lasă în dulapuri haine. Și după aceea, pe zona asta, pentru că încă mai este înălțime, am lăsat zonă, spațiu de depozitare. De nicăieri nu s-a văzut, nu s-a observat demisolul. Partea asta de demisol a apărut din nevoi tehnice. Ei se află în fosta Albii a Sucevei. Dacă sapi puțin, deci dacă dai un pic de pământ deasupra, ajungi în numai pietriș. Deci totul e numai pietriș și apa e destul de sus, la 2 metri. Ne făcea un video astă toamnă, după un an de secetă, toată lumea se plânge că nu mai era apă, iar ei la 2 metri gâlgâia apa. E clar că fundațiile trebuiau să meargă mai în adânc. A zis, ok, tot trebuie să sap fundațiile, hai să folosesc spațiul respectiv, dar hai să și ridic. Și ceea ce s-a întâmplat cu casa asta este ridicată, adică cumva acest demisol intră jumătate în terenul natural și cealaltă jumătate este deasupra cotei terenului natural și se va veni cu pământ. Pentru doamna a fost foarte important, nu și-a dorit deloc să aibă o experiență de casă ridicată, pentru că noi am discutat la pachetul de cunoaștere. Pridvorul ăla ridicat, care se întâmplă mai ales în zona sudică, știi? Urci treptele și ajungi la pridvorul care e sus, dar nu, a zis nu, eu nu vreau așa ceva, eu vreau să fiu pe parter. Și atunci a rămas zona de zi a casei. E la o cotă de la care terenul este adus, taluzat și după aceea coboară spre cota terenului natural, ceea ce cumva este și o măsură de protecție pentru un caz foarte particular în care s-ar întâmpla să se inunde zona. E foarte interesant proiectul și, într-adevăr, apropo de ce vorbeam noi la început, că v-a rămas toată energia disponibilă pentru a o direcționa în alte zone, pare că s-a și nimerit la fix cu nevoia pentru energia asta, că unele provocări mai mici decât de obicei, dar pe de altă parte altele mai mari și într-o zonă frumoasă, adică în zona asta de arhitectură. Da, a fost un proces atipic, foarte interesant. Asta am încercat, să rămânem cu cât mai multă smerenie, să tratăm tot ceea ce se întâmplă acolo, fără a ne scăpa mâna, să încercăm să facem cine știe ce... Să reinventați roata. Da. Am încercat să rămânem cât mai cuminți, cumva. Este zona de mansardă care iese din tipicul caselor zonei foarte mult. E suficient de mult ancorat în locul respectiv restul casei. Contra, eu când te plimbai în simulare la interior, chiar arăta foarte autentic, ca o casă tradițională de acolo. A fost
un lucru de echipă, adică au fost doamna care mereu ne întorcea că întrebam ferestre, cum să fie ferestre, dacă să fie cu parapet, fără parapet, să fie până jos. Și am arătat exemple de ferestre de diferite dimensiuni și cele pe care le-a ales au fost cele mici Da, și au un raportat la aport, și forma asta are un aport semnificativ în a păstra aerul ăsta de tradițional. atmosferă. Știi, apropo de momentul în care ceea ce ceri se bate cap în cap, pe de o parte o casă care să fie inundată de lumină. Foarte, foarte multă lumină în această casă. Pe de altă parte vreau să păstrez atmosfera de casă tradițională. Păi uite, hai să care ne nu sunt cele uităm. mai luminoase case, cele tradiționale. Da, casa tradițională are atmosfera asta tocmai prin faptul că are ferestre foarte micuțe. Da, am văzut și niște grinzi aparente, care și alea erau, iarăși, din filmul corect. În momentul în care Raul a așezat camera rustică în centrul casei, zona de dining venea pe aceeași direcție, ieșirea pe pridvor venea pe aceeași direcție, era clar că asta este direcția care e cea mai importantă. Și atunci doamna povestise că are și haine țesute, lucrate, cusute în zonă, pe care ar vrea să le expună. Expunerea în casa tradițională românească este legată de grindă. Din punct de vedere structural, nu e nicio grindă, nu era necesar nicio grindă acolo și atunci am adus elementele astea care au două roluri. Unul, cel de a o ajuta să expună obiectele și cel de a marca direcția asta care e foarte importantă. Uite, dacă ne uităm și pe planul casei, aici avem grinzile care cumva pleacă din camera rustică și trec spre dining și după aceea ies afară, ori se confunde cu grinzile de la pridvor. Băi, foarte interesant proiectul și rezolvat foarte responsabil față de ambele stiluri, apropo de această simbioză pe care ați avut-o voi de făcut. Iar casa se construiește, acum a început șantierul. Am avut foarte mari emoții cu toții apropo de cota apei, pentru că noi am încercat să nu ne ducem cu nimic ce înseamnă săpătură, fundații mai jos de 2 metri. Și în afară de zona de betoane, de care clar este nevoie pe demisol, o să fie CLT. Și asta domnul a venit cu rugămintea, neapărat vreau să facem casa din CLT, din mai multe motive, printre care și viteza la execuție. Am văzut în randare că nu ar, sau cel puțin nu părea să rămână CLT aparent pe nicăieri. Asta nu putea să contribuie n-ar fi să contribuie la aerul sau nu neapărat? Aerul de tradițional, de rustic. Probabil că da, cred că e o etapă de familiarizare. Noi ce am observat, cam întotdeauna, cei care n-au avut experiența, deci n-au intrat într-o casă de CLT, sunt foarte reticenți, dar cred că și voi ați pățit același lucru. N-aș vrea să-l las foarte mult aparent, pentru ca să nu arate totuși ca o cabană. Noi am organizat vizite pe șantier și au început familiile să vină și să vadă ce înseamnă CLT-ul. Dă o lumină atât de caldă, atât de... Totul e așa cozy și primitor și acasă, încât întoarcerea este la 180 de grade. Nu, vreau cât mai mult aparent. Și cumva am lăsat-o în etape, pentru că atâta vreme cât vrem să arate foarte mult a gospodăriei tradiționale, gospodăria nu prea lăsa lemnul la interior. El era tencuit și aveai relația asta albul peretelui cu lemnul de la grinzile aparente și tâmplărie. Interesant că la acest șantier o să vină tot așa în execuție și inginerie creativă și Renso. E o experiență frumoasă când ne adunăm toți proiectanții și tragem concluzii. Uite, și vă înțelegeți. Asta așa, da. Și ne uităm să vedem, ne uităm și ne bucurăm de ceea ce iese, dar încercăm mereu să tragem învățătură. Hai să vedem cum facem asta mai bine, mai bine. Uite, acum că am trecut prin povestea, cum anume gândești o casă cu pridvor și mai ales că ea rămâne implantată foarte puternic emoțional în amintirile și în poveștile noastre și în tot ceea ce înseamnă relația cu o casă, ar fi, cred că sunt curioasă, lăsați coment, cei care vă doriți case cu pridvor. Să vedem care e ponderea între casă cu pridvor și o casă fără pridvor. Ce alegi?
Ei, și dacă am văzut cum arată casa și cum am ajuns la acest moment, am văzut cum arată interiorul casei și care au fost deciziile care au dus la raportul dintre funcțiunile din interior. În următorul video am vrea să ducem discuția pe zona de proiect tehnic, aflând care au fost provocările acolo, uitându-ne pe care a fost rolul proiectantului de structură în a rezolva niște cerințe destul de provocatoare pe zona de mansardă a casei și să vedem care ar fi niște povești de pe șantier, deci din execuția acum la cald a acestei case.